dimineața, doamnelor și domnilor! Sunt Alina Nenu și vă invit să urmăriți știrile Antena 3 Vâlcea. Astăzi va avea loc în Râmnic Bursa Generală a Forței de Muncă, organizată de AJFM. În acest moment sunt înregistrate 630 de posturi vacante, majoritatea dintre ele în domenii precum construcții, confecții și horeca. Vâlcenii aflați în căutarea unui loc de muncă sunt așteptați vineri 20 mai, începând cu ora 8:30, la sediul Centrului Regional de Formare Profesională a Adulților din Râmnicu Vâlcea, strada Calea lui Traian, numărul 98, unde are loc Bursa Generală a Forței de Muncă. Acest eveniment este organizat de Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă și este destinat atât angajatorilor care doresc să angajeze forță de muncă în sectoarele economice deficitare, cât și persoanelor aflate în căutarea unui loc de muncă, indiferent de statutul social. Bursa locurilor de muncă din 20 mai vor fi, până în prezent, sunt anunțate 630 de locuri de muncă vacante. Sunt din domeniul construcțiilor, confecții și horeca. În momentul de față sunt înscrise 4501 persoane în căutarea unui loc de muncă, dintre care persoane indemnizate 1440 și șomerii neindemnizați 3061. Persoanele participante la Bursa Generală a Forței de Muncă vor avea posibilitatea să intre în contact cu angajatorii prezenți și pot identifica cât mai multe variante de angajare. Agenții economici participanți la bursă pot să-și recruteze personalul direct, fără intermediari, în funcție de cerințele specifice locurilor de muncă pe care le oferă. De asemenea, la Bursa Locurilor de Muncă au confirmat participarea 49 de angajatori și cu această ocazie vor avea oportunitatea de a găsi persoane în căutarea unui loc de muncă și a angajat în mod direct. Oferta locurilor de muncă va fi completată și cu locurile de muncă vacante din Uniunea Europeană și Spațiul Economic European, în această săptămână fiind 553 de locuri disponibile. Angajații primăriei Râmnicu-Vâlcea au luat parte la un exercițiu de prevenire și stingere a incendiilor. Scopul acestui demers a fost evaluarea capacității de răspuns la urgență în caz de incendiu și dezvoltarea abilității de a oferi primul ajutor. Miercuri 18 mai s-a desfășurat un exercițiu de prevenire și stingere a incendiilor la arenele Traian. În baza legii numărul 307/2006 privind apărarea împotriva incendiilor și în conformitate cu planificarea anuală, la sediul administrației municipale s-a desfășurat un exercițiu de pregătire cu personalul primăriei municipiului privind prevenirea și stingerea incendiilor. S-a desfășurat un exercițiu de intervenție la arenele Traian în cooperare cu ISU Vâlcea. A fost simulat un incendiu la arhiva instituției publice. A dat alarma de incendiu, iar apoi s-a intervenit pe locul de muncă de către personalul nominalizat. Între timp a fost anunțat și ISU Vâlcea și a participat la intervenție cu trei autospeciale. O autoscară, o autospecială de intervenție cu apă și spumă și o autospecială de descarcerare. Ce tipuri de exerciții au avut loc? Am văzut că au fost... S-au acordat și îngrijiri medicale? Pe timpul exercițiului a fost simulat că ar fi fost și trei victime care au fost acordat primul ajutor și au fost salvate de către personalul de la încoperare de personalul de la Crucea Roșie și personalul nostru. Angajații din cadrul municipalității au avut ocazia să urmărească un exemplu de acordare a primului ajutor efectuat de către membrii Crucii Roșii Vâlcea, precum și o demonstrație de utilizare a extintorului în caz de incendiu. O cantitate mică din plămâni a fost împinsă, da, de sânge cu oxigen către creier. Restul corpului n-a prea primit oxigen. În momentul în care începe victima să respire, normal, da, începe să primească tot corpul, toți mușchii și se fac niște vibrații, niște spasme care conduc la stare de vom. Conținutul gastric vine pe căile respiratorii și în cavitatea bucală a victimei, fiind inconștientă, când inspiră, trage tot conținutul gastric. Se numește sindrom de aspirație gastrică. Acolo o să vină, bravo. Acolo o să vină. Așa e direct. Dacă vrei să filmați din partea gătită. Cui? Ai fost tu? A spus-o eu.
La acest exercițiu a fost prezent și viceprimarul Andrei Gheorghiu, care s-a declarat mulțumit de capacitatea de reacție a celor implicați în exercițiu. Acesta a declarat că vor mai avea loc în viitor mai multe astfel de simulări de evenimente periculoase, care se pot întâmpla oricând. Un exercițiu specific situațiilor de urgență, în speță este vorba despre un incendiu. Am vrut să testăm și promptitudinea și reacția oamenilor în angajaților în situații de urgență. Pot să spun că este îmbucurător și toată lumea s-a comportat exemplar din punctul ăsta de vedere și sper să nu ne confruntăm în mod real cu genul acesta de situații de urgență vreodată. Exercițiul a avut ca scop evaluarea capacității de răspuns la urgență în caz de incendiu, precum și dezvoltarea abilităților salariaților municipalității în acordarea primului ajutor. La Colegiul Energetic din Râmnic, Poliția Vâlcea și membrii Biroului de Siguranță Școlară au oferit informații elevilor cu privire la importanța cunoașterii și respectării normelor rutiere. De asemenea, elevilor le-au fost prezentați ochelari care simulează prezența alcoolului în organism. Polițiștii din cadrul biroului rutier Vâlcea, sprijiniți de lucrători ai biroului de siguranță școlară și ai biroului de analiză și prevenire a criminalității, au desfășurat în această perioadă în unitățile de învățământ liceale din municipiul Râmnicu-Vâlcea o acțiune informativ-preventivă, având ca scop principal creșterea gradului de siguranță rutieră în rândul elevilor și implicit prevenirea accidentelor de circulație. În ce constă această acțiune? Această acțiune constă în oferirea de informații, sfaturi și recomandări care să le fie utile copiilor despre importanța cunoașterii și respectării normelor rutiere prin oferirea de exemple, de evenimente rutiere în care au fost implicați elevii, consecințele abaterii de la normele rutiere. Discutăm despre regulile de circulație obligatorii și cele recomandate a fi respectate atunci când ne deplasăm pe drumurile publice cu trotineta, bicicleta sau în calitate de pieton. De asemenea, celor care sunt proaspăt conducători auto le oferim sfaturi specifice. Teoretic, ei cunosc regulile și tehnicile de conducere, dar mai sunt și alte lucruri care trebuie luate în considerare. Faptul că experiența apare pe parcurs, cunoașterea autoturismului, starea de calm, distragerea atenției. Vorbim și despre principalele cauze generatoare de evenimente rutiere cu victime pe raza municipiului Râmnicu-Vâlcea în primele luni ale anului 2022. Și nu în ultimul rând prezentăm copiilor ochelari care simulează prezența alcoolului în organism, practic copiii au ocazia să testeze pentru câteva momente starea în care se află persoanele sub influența alcoolului. Această acțiune constă în oferirea de informații, sfaturi și recomandări care să le fie utile elevilor în trafic despre ceea ce înseamnă importanța cunoașterii și respectării normelor rutiere prin oferirea de exemple de evenimente în care au fost implicați elevii, consecințele abaterii de la normele rutiere. De asemenea, am discutat despre regulile de circulație obligatorii și cele recomandate utilizatorilor pe drumurile publice de trotinete, biciclete, indiferent că au calitate de pieton, pasager. Cu toții trebuie să respectăm regulile de circulație. Legat de aceste trotinete electrice, noi în mod special am venit să le oferim copiilor recomandări să cunoască regulile de circulație atunci când ies pe drumurile publice cu trotinetele electrice, în scopul prevenirii implicării copiilor în accidente. Elevii au spus că ei deja cunoșteau majoritatea regulilor de circulație, însă li s-a părut interesantă prelegerea despre trotinete care sunt relativ noi în oraș. Pe educație văd în mare sens. Multe lucruri le știam. Nu e ceva nou. La trotinete sunt niște chestii pe care nu le știam și mi-au fost de ajutor. Folosești trotineta? Nu de multe ori, câteodată. Nu foarte mult. Ție? A fost util, dar trotineta în sine nu o folosesc. Însă da, la fel ca și colegul, nu știam multe chestii despre trotinete. Această acțiune a constat în oferirea de informații, sfaturi și recomandări care să le fie utile copiilor despre importanța cunoașterii și respectării normelor rutiere prin oferirea de exemple de evenimente rutiere în care au fost implicați elevi și consecințele abaterii de la normele rutiere. Deputatul PSD Eugen Neață vine în atenția Comitetului Olimpic Român cu două inițiative legislative. Este vorba de limitarea vârstei la care antrenorii sportivilor pot beneficia de pensie viageră și includerea pe lista celor care pot beneficia de acest drept după încheierea activității a tuturor sportivilor medaliați cu aur, argint și bronz la competiții olimpice mondiale și europene.
Deputatul PSD Eugen Neață a avut o întâlnire cu Mihai Covaliu, președinte al Comitetului Olimpic Român, și cu George Boroi, secretar general al aceluiași For Olimpic. Acesta a discutat despre una dintre cele mai importante inițiative legislative. Este vorba despre includerea pe lista celor care pot beneficia de o pensie viageră după încheierea activității a tuturor sportivilor medaliați cu aur, argint și bronz la competiții olimpice, mondiale și europene și pe antrenorii lor. O altă inițiativă legislativă în acest domeniu este limitarea vârstei la care antrenorii sportivilor pot beneficia de pensia viageră pentru a stimula rămânerea lor în activitate o perioadă rezonabilă de timp pentru a pregăti mai multe generații de sportivi de înaltă performanță. Neață a prezentat argumentele de susținere care însoțesc inițiativa și i-a invitat pe reprezentanții Comitetului Olimpic Român să susțină, împreună, această inițiativă în fața Comisiei pentru Tineret și Sport, atunci când aceasta va organiza dezbaterile și votul pentru această inițiativă. Deputatul a fost însoțit la întâlnire de Vasile Câtea, fost sportiv și președinte al Federației Române de Box. Știrile se opresc aici. Vă mulțumesc pentru atenție. În continuare urmăriți matinalul Fi Antenă cu Mădălina Mitu. O zi minunată vă doresc. La revedere!